Ivanovici deschide jocul în dreapta. Ivanovici intră în careu, cade Petre Ivanovici de lângă pleașcă și este penalti pentru FC Botoșani. Petre Ivanovici obține penalti în duelul său cu Marian Pleașcă. Minutul este 84. Același asistent care l-a determinat pe Adrian Cojocaru să revină asupra unui penalti în prima repriză îl ajută acum să ia această decizie. Iată pătrunderea lui Ivanovici, intervenția lui Pleașcă la minge, din ce mi-am dat eu seama. Nu este Pleașcă, îmi cer scuze, ci Viorel Nicoară este cel care a intervenit acolo. Nu a atins mingea Viorel Nicoară, asta este clar. Îl atinge pe Petre Ivanovici, acesta cade, știe să cadă spectaculos și de această dată nu se mai întoarce decizia. Adrian Cojocaru rămâne ferm pe poziție, va fi lovitură de la 11 metri pentru FC Botoșani. Minutul deja a ajuns la 85, jucătorii Pandurilor din nou sunt nemulțumiți la adresa asistentului Stelian Slabu, se duc să se certe cu el, de această dată însă fără rezultat. Stanca a ieșit până la marginea terenului pentru a primi indicații de la Petre Grigoraș. Vașvar este cel care se pregătește să execute această lovitură de la 11 metri. Vașvar e unul dintre marcatorii importanței Botoșanului. 4 goluri până acum în această ediție de campionat. Este golgheterul echipei. Vașvar e față în față cu Răzvan Stanca. Ne apropiem deja de ultimele 5 minute ale partidei. Să vedem cum va executa decarul botoșenean. Se apropie de balon. Șut și gol! Pentru FC Botoșani. În minutul 86, Gabriel Vașvari marchează al 5-lea gol al său în această ediție de campionat. Se duc către propria bancă de rezerve jucătorii Botoșanului. Acolo nu este Leontin Grozavu să se bucure alături de el. Noi revedem intervenția lui Viorel Nicoară asupra lui Petre Ivanovici.